Bună ziua și bine v-am găsit! Vă prezint un mic haul din Profi sau cumpărături pe românește. Am luat piept de pui, o să fac mâncare de gutui cu pui pentru al meu soț, el este fan. De la Napolact, iaurt simplu de băut și 2 iaurturi normale. Luăm mai rar, dar mai luăm. Pateu bucegi de pui, brânză pufoasă somon. De obicei iau iaurt sau smântână, dar mi să mai schimbăm. Pentru pisica din dotare, asta văd că-s preferatele în ultimul timp, Felix de vită și pui. Băutura mămicii preferată, Dr. Pepper, este ceva suc carbogazos de fructe cu zahăr și îndulcitori. Da, știu, nu este sănătos, conține cafeină. Pot să o beau să dorm, nu știu, la mine nu are efect. Am 2 fetițe și atunci sunt mare fan ouă cu surprize. Am găsit numai cu Mickey. Pâine, chiar proaspătă. Aici șuncă Caroli sisi de pui. Asta o luăm destul de des. E aici o prăjitură foarte bună. Eu prefer cu fructe uscate, dar am luat acum cu ciocolată. Varianta simplă nici n-am încercat-o. Bun, asta e pentru gustarea mea. Am luat pentru mine și al meu soț ruladă, măgura, cheesecake și fructe de pădure. E ceva concurs, poate câștig. Așa. Și gustarea fetei mele mai mari. Are 4 ani. Îi dau rar, dar îi dau pombar. Sunt fel de, nu știu, chipsuri din cartof expandat prăjit cu gust de cașcaval. Știu, nu e bun, dar îi dau rar. Sub formă de ursuleț. Cred că asta e mai mult încântarea. Nu, e cu ursuleț. Vă mulțumesc. Este primul haul, vă rog, aveți răbdare. V-am pupat și ne mai auzim sau vedem.